Bun găsit, dragi abonați ai canalului de YouTube, dragi prieteni, dragi abonați ai grupului de Facebook Tarot de Marsilia, instrument de dezvoltare personală și canalul de YouTube Tarot de Marsilia, busola mea. Iată, vin spre voi cu o nouă surpriză, cu un nou instrument de lucru divinatoriu, ezoteric, ocult, și de asta dată este vorba despre tarotul sau oracolul, mai bine spus, Lenormand. Vom lucra cu acest oracol, dar înainte de a lucra cu el, va trebui să învățăm cum să-l folosim, pentru că domnișoara Lenormand, da, care a dezvoltat acest oracol, ea s-a bazat foarte mult pe intuiția ei de a asocia simbolurile, cifrele și aceste culori, da, avem inimă roșie, romb, inimă neagră sau frunză și treflă, culori care sunt asociate cu elementele din tarotul de Marsilia, cupele, da, inima este asociată cu cupele. Spuneam că inima este asociată cu cupele, rombul este asociat cu monedele, energia pământului, inima este energia apei, inima neagră, frunză neagră este asociat cu bâtele, mă corectez, inima neagră este asociată cu spadele, energia aerului, iar trefla este asociată cu bâtele, energia focului. Și am spus că înainte de a învăța să lucrăm cu acest instrument, oracolul Lenormand, va trebui să înțelegem de ce această ordine, pentru că fiecare carte, da, fiecare cartonaș, card, este numerotat, are un număr și ele practic sunt asociate într-o ordine cronologică, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și așa mai departe până la 36. Deci vorbim aici deja de această numerotare. De asta dată nu vom mai lucra în baza 22 ca în tarotul de Marsilia, da? Ci vom lucra în 36, 3 cu 6, redus numerologic ne duce la 9. Această energie a anului 2005 în care am intrat, energia lui 9, de aceea am spus că este o surpriză pentru voi, dacă este să înțelegeți această conectare numerologică. Sunt sigură că internetul este plin de informație despre acest instrument, oracolul Lenormand, dar, sincer, și eu am căutat în internet, nu am găsit și nici în aceste cărți, manuale ale diversilor autori, nu am găsit o explicație, să spunem, logică, frumoasă, artistică, de ce această numerotare? De ce la numărul 1 avem acest simbol al cavalerului, al călărețului? De ce la numărul 2 avem acest simbol al trifoiului? La numărul 3 simbolul vasului, corăbiei și așa mai departe. De ce această ordine? Da? Toate manualele diversilor autori de tarot Lenormand vorbesc despre simbolistică, cuvinte cheie, asocierea cărților, reprezentarea în diverse formule de etalare, da? Diverse metode cu 2, cu 3, metoda crucii, da? Sau această metodă de etalare cu 36 și ordinea, metoda, formula de citire. Ori până a ajunge la acea înțelegerea și învățarea pe de rost a cuvintelor cheie pentru fiecare card, până a ajunge la învățarea diverselor formule de etalare, trebuie înțeleasă baza. De ce acest tabel cu 36 de cărți are această ordine? De ce cavalerul și apoi trifoiul și apoi corabia, casa, copacul, norii și așa mai departe, da? Pentru că este foarte important să fie înțeleasă baza care are o analiză logică. Logica care vine, logica subconștientului o numesc eu, pentru că simbolurile extrag mesaje din subconștientul nostru. Și dacă pentru cineva sau pentru majoritatea autorilor din cărțile și manualele de Lenormand
Să spunem, acest card, ultimul 36, crucea, poate vorbește de diverse obstacole, diverse probleme, da? Care pot ajunge în viața consultantului, lecții de învățat, teste și karmă. Pentru altcineva poate vorbi acest simbol al crucii de o credință, religie, dogmă, poate vorbi de acea cruciuliță care o purtăm, da, la gât, creștinii care o poartă, ca și talisman de protecție. Da? Dincolo de a fi o carte negativă, ea poate fi văzută în funcție de viziunea optica consultantului ca o carte pozitivă. Și dacă pentru un cititor de Lenormand, în funcție de felul cum cărțile sunt amestecate, cititorul însuși o interpretează negativ, consultantul pentru care se face acea citire, el poate avea o viziune pozitivă, pentru că este un credincios, da? Un religios și pentru el această regulă a credinței, religiei din care face parte, pentru că avem acest simbol al crucii, fac o paranteză, tarotul Lenormand, da, vine din această cultură franceză care era foarte mult îndoctrinată, bazată pe religia creștin-catolică, da? Și acest simbol poate reprezenta, am spus, un talisman de protecție, indiferent de religia consultantului. Poate veni dintr-o altă religie, da? Deci poate face referire la un talisman de protecție, da? Pentru care este nevoie, da? Consultanta va avea nevoie să-și aplice un astfel de talisman de protecție. Deci, contează foarte mult, așa cum și domnișoara Lenormand își folosea foarte mult intuiția și a dezvoltat foarte mult intuiția ca cititorul să consulte părerea, opinia consultantului, consultantei în felul cum se conectează la simbolurile din cărțile, cardurile Lenormand. Contează foarte mult și grafica cu care se lucrează, pentru că sunt foarte multe seturi de oracol Lenormand, foarte mulți autori, foarte mulți artiști care au desenat și au redesenat fiecare card, întreg setul de carduri și automat aici nu vom mai avea un vas cu pânze, așa cum exista în vremea domnișoarei Lenormand, ci putem avea deja un vapor, da, din care iese fum, care are motor, da, care are viteză mare și diverse alte detalii grafice care pot schimba optica, viziunea, conexiunea la simboluri a consultantului, consultantei. Așadar, să trecem la înțelegerea bazei acestei structuri, a acestui tabel din oracolul Lenormand. De ce prima arcană este intitulată Cavalerul și poartă acest număr 1, da? Așadar, vom parcurge cele 36 de cărți. Această filmare se anunță o filmare mai lungă. Dați-vă timp, acordați-vă timp să stați atenți, dacă este nevoie să opriți filmarea, să dați un pic înapoi și să vă conectați cu mesajul fiecărei cărți. Vorbim de prima carte, acest cavaler sau călăreț, da, mai este numită, care ce făcea în epoca, da, grafica face referire la modul cum în epoca domnișoarei Lenormand se întâmplau lucrurile, acțiunile, da? Ce făcea un cavaler sau un călăreț, practic? Aduce vești, pentru că transportul poștal, să-i spunem în felul acesta, se făcea prin călare pe cal, da? Era mijlocul cel mai rapid de a călători și de a transmite o veste, de a aduce o informație, de a dinamica, da? De a crea o dinamică. Și bineînțeles că fiind aici pe un canal dedicat tarotului de Marsilia, da? În care v-am învățat foarte multe despre folosirea acestui set tarot de Marsilia, la fel într-o manieră intuitivă a cardurilor, a simbolurilor din arcane. La fel vă îndemn să lucrați și cu acest tarot
Lenormand, astfel încât să continuați această lucrare a dezvoltării intuiției voastre personale. Putem asocia acest card 1, Cavalerul, care, am spus, aduce o veste, da? Creează o dinamică, sau privirea personajului o vedem așa cu privirea în sus spre cer, da? Sau spre acest medalion care la fel cupele vorbesc despre emoție, da? Sau despre cifra 1. Putem vorbi, asociat, am spus, cu arcana majoră 1, magicianul, care stă pe o limbă, deci simbol al cuvântului, al veștii noi care apare, sau, asta este propria mea interpretare, dar puteți lăsa în comentarii și interpretarea voastră, asocierea voastră cu, am spus, tarotul de Marsilia sau probabil cu alte oracole și taroturi și arcane ale tarotului, da? Fiecare este liber să-și dea voie să își dezvolte imaginația și intuiția în funcție de simboluri. Deci, la început este cuvântul, vestea, acea idee a mesajului care vine, un mesaj care vine dintr-o emoție. Avem aici 9 de inimi care poate fi asociat cu, am spus, 9 de cupe, da? Arcana minoră, 9 de cupe. Mergem mai departe, nu am să stau să scot toate arcanele din tarotul de Marsilia pentru a asocia, tocmai pentru a crea o dinamică și un algoritm. Deci această carte, acolo unde apare în etalarea voastră, creează o dinamică, da? Mergem mai departe. Despre ce fel de dinamică este vorba? Uite că avem arcana 2, tot ceea ce poate fi asociat cu 2 din tarotul de Marsilia, da? Arcana 2 majoră, arcanele minore 2, și vorbim de acest simbol al rombului asociat cu moneda, deci se creează o dinamică în planul material terestru. Și pentru că acest oracol Lenormand face trimitere atât la simbolul imaginii, la simbolul din medalion, ca și culoare, ca și energie, la cifra pe care o poartă, numerologic, da? Deci ne duce în numerologie. Deja analizăm o carte, am spus, după 3 simboluri, desenul, grafica, culoarea din medalion, cifra din medalion, pentru că aici avem un 6 de rom asociat cu 6 de monede, și cifra 2 care o poartă arcana sau casa, pentru că ele sunt intitulate case, aceste poziții. Așadar, oricare altă card în etalarea voastră va veni pe această poziție, se poate face o asociere între simbolistica acestui trifoi și oricare altă carte și se creează o relație și o dinamică. Așadar, am spus 3 aspecte în care analizăm arcana, locul pe care îl ocupă în casele din acest tabel, se analizează pe linia verticală și linia orizontală, da? în astfel de dinamică, se analizează în acest tabel dacă este, pentru că linia centrală vorbește de prezent, da? Și o să intrăm, dar asta va face obiectul unei alte filmări, o să intrăm în formulele de etalare și de interpretare a acestei mandale sau acestui tablou. Am spus, linia din mijloc este prezentul și stânga înseamnă trecutul, avem un trecut apropiat și din ce în ce un trecut mai îndepărtat, cum s-a petrecut dinamica până la momentul prezent, și la dreapta avem viitorul apropiat și din ce în ce un viitor mai îndepărtat, da? Și bineînțeles că avem aceste 3 linii, 4, iertați-mă, linii orizontale, la fel, care vorbesc de diverse niveluri de evoluție, de creștere, să spunem spirituală, sau de creștere a evenimentului, a conjuncturii care este analizată sau pentru care se cere o citire, de creștere sau de descreștere, de creștere în planul spiritual, de descreștere în planul terestru material. Vorbim de o karmă în planul de sus și vorbim de o soluționare aici în planul de jos, da? Cele 2 rânduri vorbesc de o karmă, am spus linia prezentului, și celelalte 2 rânduri în planul de jos vorbesc de o soluționare sau de consecințe posibile.
care se pot manifesta. Mergem mai departe, închei paranteza, da? Pentru a vă explica felul în care poate fi analizat un card în analiza întregului tablou, da? Când se lucrează cu tot acest tablou, nu doar cu 2-3 cărți. Deși, pentru a vă obișnui ca și exercițiu de a lucra cu acest instrument, tarotul Lenormand, oracolul Lenormand, rugămintea mea este să practicați acea extragere, etalare zilnică, în care să lucrați cu câte o carte, 2, maxim 3, da? În care vă puteți exersa și dezvolta intuiția, imaginația, extrăgând de cu seara, da? Într-un moment de calm, de liniște, de purificare a minții, a spațiului în care vă manifestați și extrăgând 1, 2 sau 3 carduri și făcând conexiunea între simbolistica celor 1, 2 sau 3 carduri, un singur card vă va da un mesaj foarte scurt, foarte redus. Lucrând cu 2 sau 3 carduri, deja începeți să faceți o conexiune între ele. Am spus să practicați această etalare de cu seara, astfel încât a doua zi să urmăriți ce se întâmplă, cum se întâmplă evenimentele, faptele în viața voastră și reveniți iar seara la formula, extragerea pe care ați avut-o ale celor 2-3 carduri, astfel încât să vedeți cum într-adevăr subconștientul vostru, imaginația voastră s-a conectat la acele simboluri ale celor 2-3 carduri, iau la întâmplare, nu contează, s-a conectat și a creat, a realizat manifestarea voastră în ziua următoare, da? Și practicând acest exercițiu simplu, ulterior, voi înși vă înțelegeți cum subconștientul vostru se raportează la aceste simboluri din oracolul Lenormand și cum creează subconștientul vostru acele conexiuni între mesajele cardurilor, astfel încât am spus să vă dezvoltați intuiția voastră și conectarea voastră cu aceste simboluri, nu neapărat după un manual anume, un autor anume care poate da unui card un mesaj și o simbolistică, să spunem, negativă. Da? Avem vulpea, care poate vorbi de șiretenie, de furt, dar care poate vorbi și de o persoană foarte iscusită, foarte ageră, da? Care știe să-și pregătească un teren pentru a-și procura ceea ce are nevoie, hrana, da? Ca și animal. În cazul vulpii, ei, vorbim aici de o persoană care știe să fie agilă, să fie atentă la detalii, la informații, să fie distributivă, multidistributivă, da? Mergem mai departe. Am spus, prima arcană poartă simbolizată de cavaler care aduce vestea. Ideea de gând, de dinamică. Ceva se întâmplă, începe o acțiune, da? Și acțiunea vine ca o veste. Vestea îți creează un gând, o dinamică. Mai departe avem trifoiul. Trifoiul deja creează ideea de speranță, de șansă, să spunem în felul acesta, este ca și simbol în mentalul colectiv, dar aici avem o plantă înflorită deja, deci ideea de viață care crește, da? Începe viața să crească, și când viața se dezvoltă, abundența se dezvoltă, da? Mergem mai departe și a treia carte este vaporul sau vasul, le vaisseau, vasul. Deși avem această culoare de pică neagră, inimă neagră, ceea ce face legătura ca și în tarotul de Marsilia, cu spadele, energia aerului. Și uite că aerul trebuie să sufle în pânzele vasului pentru ca acesta să călătorească, da? Dar vasul în sine este vasul în sine este ca un recipient în care se adună informația. Un vas poartă călătorii, poartă mărfurile, da? Deci nu vorbim doar de energia aerului care suflă în pânze, ci vorbim și de energia apei. Un vas călătorește pe ape, pe emoții, da?
Mergem mai departe pe poziția 4, casa a patra. Casa a patra ne vorbește despre acest simbol al casei. Ori casa ca și simbol, în simbolistică, în subconștient, aduce ideea de stabilitate, securitate. Acolo în casă se creează, pentru că e un dita mai vila, conacul, da, reprezentat, nu e o căsuță mică. Vorbim de conexiuni cu familia strânsă și familia extinsă în care pot să locuiască mai multe persoane, da? Se creează acolo conexiuni, responsabilitate, pentru că aici în medalion avem imaginea, simbolul regelui inimilor. Am spus, inimile sunt cupele, energia apei, energia emoțiilor, da? Casa face trimitere la elementul pământ. Și în medalion avem elementul apă, deci pământul și apa sunt două elemente ale fertilității care aduc la fel ideea de prosperitate și stabilitate, da? Dar pentru a ajunge la această stabilitate și prosperitate e nevoie de responsabilitate. Avem aici un rege care cântă la un instrument, da? La harpă, instrumentul acesta al zeilor. Îți creezi templul tău, casa ta ca și zeu, ca și om, da? Îți creezi un templu al tău în securitate, cu responsabilitate. Mergem mai departe pe poziția 5, casa a 5-a. Vorbim aici de simbolul copacului. Dacă avem o casă, avem automat, am spus că aici pot locui mai multe persoane, avem o casă mare, avem un copac aici în casă și simbolul ne duce, da? Avem aici copaci în stânga și în dreapta. În casă avem simbolul copacului, al arborului genealogic. Da? Aici în casă se manifestă emoțiile și uite că avem deja în medalion simbolul a două inimi consecutiv în medalion. Adică le creăm, le manifestăm în casă cu membrii familiei sau în instituția în care ne simțim acasă, ne simțim în familie. Dar aceste emoții, ele vin din arborele genealogic sau le transmitem mai departe urmașilor noștri care creează arborele nostru, da? Mergem mai departe pe poziția 6, casa a 6-a, da? Am spus că pot fi intitulate cele 36 de case. Avem norii. De ce norii pe poziția 6? Avem o carte care, în medalion aici avem valetul de treflă asociat cu valetul de bâte, element al focului, focul este acea energie a acțiunii, a voinței de a face, de a iniția lucruri, da? Și aici avem un valet. Cartea, ca și grafică, este intitulată Norul. Sunt mai puțin reprezentați în această grafică norii, dar pe alte grafici de seturi Lenormand chiar se vede foarte clar un nor negru și un nor alb. Și de obicei norul negru este la trecut, dar și în funcție de grafica cu care voi lucrați, de partea de care este norul negru, acolo au fost gânduri, energii, informații negative, da? Dacă avem un călăreț în partea norului negru, da? Veștile care sunt aduse, da? Dinamica care începe e într-o energie, să spunem, întunecată, da? Negativă, și dacă este în partea albă a norului, adică vestea sau dinamica care începe ca și gând, este într-o energie bună, pozitivă. Dar vom intra într-o altă filmare în asocierea cardurilor, așa cum v-am explicat. Cardurile pot fi analizate și când ele ocupă o altă casă, da? Cardul 6, norul, ocupă o altă casă. Mergem mai departe. Copacul, după copac, am spus, vine după casă, în casă se creează arborele genealogic, da? Sau și în această structură a arborului genealogic apar idei și gânduri, da? Fiecare individ în parte are idei și gânduri și aduce informație, aduce cunoaștere, energia aerului, dar și din acea energie a aerului, prin energia valetului de treflă, adică valetul bâtelor, al focului, începe să se creeze acțiunea din acele gânduri în funcție de cum sunt în nori, am spus, da? Ce alte cărți sunt în jurul norilor.
Mergem mai departe. După nori avem casa, cartea, cardul 7, șarpele. Aceste gânduri, informații, da, ele pot fi acest simbol al șarpelui. Da, acel simbol al șarpelui, avem un șarpe care stă, atârnă dintr-un copac. Adică cineva în arborele nostru genealogic, în structura din care facem parte în această casă, în care noi ne simțim acasă, cineva poate să aibă această trăire, atitudine a unui șarpe foarte lasciv, foarte șiret, foarte ademenitor, tentant sau însăși această ademenire, tentație poate fi văzută, am spus, într-o latură bună sau într-o latură negativă, da? În funcție, aici șarpele, el vine după nor și am spus aici este un nor alb în partea dreaptă și un nor negru în partea stângă, ca și cum acest șarpe, el vine cu o informație nouă, o altfel de informație, mult mai luminoasă, da? Ca norul este simbolul gândului. Și am avut în medalion 2 inimi, emoții, și acum avem 2 trefle. Avem valetul de treflă și regina de treflă, sau valetul și regina de bâte, dacă este să asociem cu arcanele din tarotul de Marsilia. Și am spus că acest șarpe este reprezentat în această grafică atârnat din copac. Uite că putem asocia acest card din Lenormand, eu personal îl pot asocia cu arcana 12, spânzuratul din tarotul de Marsilia. Bineînțeles, voi, prin imaginație, puteți să-l asociați cu oricare altă carte. Ori regina de bâte, da? Sau cu arcana majoră, spânzuratul, care are o altă optică asupra a ceea ce se întâmplă și în funcție de cărțile care sunt în jurul șarpelui în etalarea voastră. Mergem mai departe. În casa 8 avem sicriul. Sicriul este făcut din lemn. Deci, a fost tăiat lemnul, aici avem un șarpe atârnat de un lemn uscat, nu mai este un copac înverzit, da? De aceea v-am spus în funcție și acești nori, cum sunt reprezentați în grafica tarotului vostru, de ce parte este norul alb, de ce parte este norul negru. Aici grafica acestui Lenormand nu ne arată foarte bine reprezentarea norilor, dar în planul de jos terestru avem apa, ori aici apa întreține, întreține copacul și îi dă viață, ori de partea cealaltă avem stâncile, munții, care practic îs pietroși și usucă, da? Și usucă viața și se usucă arborele. Și automat trebuie tăiat acest copac și făcut ceva din el. Se taie copacul, este simbolul unui sfârșit, acest sicriu, simbolul unui sfârșit, dar totodată și simbol al renașterii. Ceva trebuie tăiat, anulat, aparent să moară pentru a lăsa, merge mai departe, în casa nouă, cardul nou, pentru a face loc unei noi renașteri prin acest simbol al buchetului și al florilor, da? Când ceva moare, da? Automat universul pune ceva la loc, ceva renaște și avem un buchet înflorit. Este nevoie să moară ceva uscat, ceva vechi, ceva, să spunem, într-o energie negativă, dacă vedem acest șarpe în felul acesta, pentru a lăsa viața, bucuria, parfumul să renască. Și în medalion avem regina de pică sau regina de sabie, săbiilor, da? Simbol al aerului. La fel, am început aici cu un simbol al cavalerului care aduce informația, care poate fi văzut ca un simbol al informației, al aerului, și linia se termină la fel cu acest simbol al reginei de pică, simbol al aerului, simbol al spadei, da? Dacă e să asociem cu Marsilia. Bineînțeles, în etalarea voastră, când eu vă dau acum, pentru că am această idee în cap, dar o voi reaminti când vom învăța să facem astfel de etalări amestecate și nu în ordinea lor cronologică,
Dacă este să analizăm la un moment dat o carte care se află pe bordura acestui tablou, regula tabloului spune că în continuare se preia următoarea linie. Da? Vom avea următoarea linie. Cărțile revin în această ordine, da? Se reia următoarea linie. Sau invers, am arătat pe verticală, pe orizontală la fel. Da? Pe orizontală la fel. Dacă avem o carte în linia de sus și citim cărțile din jurul ei pentru a putea crea conexiuni prin simbolistică, dar în planul de sus vom aduce cărțile care sunt în ultima linie. Mergem mai departe, coborâm pe linia a doua. Observăm că fac o paranteză din nou pentru a puncta, pentru că îmi vin acum ideile acestui tablou cu 36 de cărți, 3 cu 6, 9. Observăm că tabloul este împărțit pe 9 coloane și 4 linii. Da? Deci lucrăm oarecum în baza nouă. Baza nouă este baza numerologiei tradiționale. 9 cifre, baza nouă. Da? Și am avut